Bine v-am găsit, dragi privitori! Aceasta este cea de-a 70-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent și astăzi este probabil o ediție specială pentru că este consacrată victoriei lui Nicușor Dan în alegerile prezidențiale din România. Așa cum vă spuneam, eram sigură de această victorie și mă bucur foarte mult, în primul rând, că România a câștigat aceste alegeri, poporul român, într-o democrație electorală corectă, decentă, onestă și, de fapt, România a dat răspuns la întrebarea pe care mulți și-o doreau, sacramentală, existențială, încotro să meargă România, vectorul euroatlantic sau în trecutul comunist ceaușist, suportat sau sprijinit de regimul kremlinez. România au răspuns la această întrebare și prin aceste alegeri România a demonstrat că rămâne o țară în palmaresul, în sânul familiei europene în primul rând, în familia NATO și va continua ceea ce a început mai mulți ani în urmă, mai cu seamă în epoca modernă, în 2007, atunci când a aderat la Uniunea Europeană și a fost primită și în NATO. Reformele vor continua. Avem în fruntea României un om adecvat, un om decent, un om care are și experiență administrativă, care știe să învețe, care cunoaște tot ceea ce înseamnă politici publice, care are în spate experiență, în primul rând, intelectuală, pentru că este un doctor în științe matematice până la urmă, un doctorat pe care l-a făcut la Sorbona și prin accederea la putere în fotoliul de președinte al României, Nicușor Dan, de fapt, a îndeplinit și visul foarte multor tocilari, ca să spunem așa. Eu nu mă consider tocilar, dar am fost și eu eminentă în învățământul școlar. Am absolvit școala cu medalie de aur, după aia universitatea cu diplome de mențiune, dar din păcate atunci când a venit timpul să mă înscriu în tagma profesioniștilor, neavând spete în spate, neavând pe nimeni din părinți, din rude, în funcții mari, așa cum era pe timpuri, desigur că am trecut prin toate cercurile în care poate nu mi era locul, dar am acceptat aceste funcții în educație. Cu timpul, desigur că am plecat în sistemul privat, am participat la foarte multe concursuri pentru ocuparea diferitor funcții și vreau să vă spun că inclusiv în frageda tinerețe, la 27 de ani am fost respinsă pe criterii de naționalism în funcție de simplu lector universitar. Deci atunci mi-au jucat festa rușii care erau la cârma catedrelor, instituțiilor de învățământ superior și așa mai departe. Am trecut prin foarte multe astfel de concursuri și am eșuat. Și iată, cumva, pentru mine Nicușor Dan este și un simbol al eminenților în învățătură, cei care au fost foarte buni la diferite etape ale vieții, atunci când au avut parcursul academic, când au absolvit licee, școli, universități, după aia s-au înrolat în câmpul muncii. Nicușor Dan a reușit o victorie fără precedent în istoricul politic al României, pentru că l-a surclasat pe contracandidatul său, practic cu 35%, dacă ar fi să facem referință la punctele procentuale pe care le-a luat în primul tur. Și mă bucur enorm că cei 750.000 de tineri studenți, tineri în general, cu vârsta cuprinsă între 18 și 24 de ani, care au ieșit la vot în turul 2, practic ei au determinat victoria lui Nicușor Dan și asta ne vorbește despre faptul că tânăra generație care vine din urmă este o generație știutoare, cărturară, o generație care nu poate fi hrănită cu fantomele trecutului și o generație care ne-a ajutat să respingem această, scuzați-mi metafora, râie fascistă, întruchipată de George Simion, de Georgescu și toată camarila aceasta kremlineză din partidele AUR, POT, SOS, iar aceste partide desigur că trebuie să fie penalizate nu doar de electorat, dar și de instituțiile judiciare și coercitive ale statului român, pentru că finanțarea acestor partide de mult este pusă sub semnul întrebării, iar prevaricațiunile financiare
trebuie să fie examinate și penalizate de instituțiile judiciare respective, competente. Eu cred că asta se va întâmpla. Cât despre Nicușor Dan, cu siguranță acest om modest, acest om capabil, acest om foarte respectuos pentru toată lumea, onest în primul rând, își are locul în fotoliul de la Cotroceni și îl așteaptă desigur că o muncă deosebit de mare, pentru că noi românii din Republica Moldova, care am contribuit esențial la această victorie, au ieșit românii din Republica Moldova într-un număr record, 158.000 la urne și 82, aproape 83% au votat pentru Nicușor Dan. Prevederile mele erau un pic mai optimiste, am zis că 90% vor vota pentru Nicușor Dan, dar e bine și așa. Dragi privitori, pentru Nicușor Dan au votat nu doar tinerii, nu doar românii din Republica Moldova, dar au votat și ungurii din România. Deci în Harghita 90% de votanți au votat pentru Nicușor Dan. Știți foarte bine că acolo locuiește compact minoritatea maghiară și eu mă bucur foarte mult că și minoritatea maghiară, despre care poți să vorbești orice, dar nu o poți învinui că nu dorește, nu ieși NATO, a fost foarte trează la minte și a urmat apelul lui Kelemen Hunor, care i-a chemat să voteze pentru Nicușor Dan. România a demonstrat întregii lumi și Europei că este o țară cultă, că noi suntem urmașii lui Cioran și a lui Iliade și a lui Eminescu, dacă doriți ceva mai înainte, dar urmașii bretienilor, cei care au dus România în modernitate, cei care au realizat România Mare la 1918, nu au putut să fie mai prejos decât înaintașii lor. România, deci, este în familia țărilor civilizate, educate și nu a permis acestui front unit kremlinez de extremă dreaptă. Nu vreau să-l numesc naționalist, aș vrea să fac o precizare. Pentru mine, naționalismul luminat este ceva pozitiv. Eu mă consider naționalist luminat, mă consider unionist și nici de cum nu am dorit să votez cu George Simion, pentru că știți foarte bine că el, de fapt, a discreditat mișcarea unionistă, a făcut niște marșuri, niște manifestații în anii 2012, începând cu anul 2012 până în 2015. La acele manifestații nu le-a permis politicienilor nici să ia cuvântul. I-a îmbrâncit de pe scenă în anul centenar 2018, spunea că doar onegiștii vor face unirea și nu partidele politice, după care desigur s-a lansat în politică și a creat acest partid absolut nociv, AUR, în care din păcate s-au regăsit și unii intelectuali din România, dar și mai mulți intelectuali din Republica Moldova, cu titluri științifice, au votat cu George Simion la aceste alegeri și îmi pare foarte rău. Sunt oameni culți, oameni cu școală și acești oameni au dat votul lui George Simion. Pentru mine rămâne o enigmă, deoarece nu pot să înțeleg cum poți vota un om care de fapt joacă mână în mână cu regimul genocidar de la Kremlin. În fine, ne așteaptă lucruri interesante în spațiul nostru românesc. Îl așteptăm pe Nicușor Dan să vină în Republica Moldova, pentru că noi, românii din Republica Moldova, vrem o atitudine și o atenție deosebită, sporită din partea președinției României, o atenție de care poate am fost văduviți pe parcursul celor 10 ani de Klaus Iohannis și cu siguranță că văzându-i chipul luminos și văzându-i capacitatea de comunicare și atitudinea absolut condescendentă față de noi, cei din Republica Moldova, suntem siguri că Nicușor Dan va fi în capul sau în fruntea multor inițiative în favoarea noastră, a tuturor, pentru toți cetățenii din Republica Moldova, nu doar a românilor din Republica Moldova. Și nu în ultimul rând vreau să aduc un vot sau nu un vot, o voce de blam, o opinie de blam pentru toate partidele rusești, proruse din Republica Moldova, care, vedeți, ați fost și dumneavoastră martori, l-au susținut pe George Simion. Și atunci mă întreb, de ce românii din Republica Moldova, care totuși i-au acordat votul lui Simion și partidului AUR, nu și-au pus întrebarea cum e posibil ca partidele rusești, de-al de Dodon, Șor, Blocul Alternativ în frunte cu primarul de Chișinău,
cum era posibil ca ei să îl susțină pe Simion în aceste alegeri. Deci, concluzia este foarte evidentă. În momentul în care coloana 5-a din Republica Moldova, care se află la degetul piciorului, la degetul mic al piciorului Kremlinului, susținându-l pe George Simion, cum poți tu, intelectual sau altcineva, să te raliezi la această cloacă, dacă doriți, din politica românească. Cloaca se numește Partidul Aur, Pot și SOS. Eu sunt optimistă și sper că acest val al extremismului suveranist, cu toate că nu este suveranist, este extremism fascist de sorginte feudală, acest val nu va mai răbufni niciodată și va fi stârpit din rădăcină, pentru că oamenii nu sunt proști. În ultimele 2 săptămâni Simion a făcut atâtea greșeli că probabil și cei mai înflăcărați susținători ai săi și-au dat bine seama că odată cu venirea lui la guvernare vor pierde și puținii bănuți pe care îi au undeva investiți sau strânși, nu mai zic de mari investitori și așa mai departe. Acum bursele își vor reveni, totul va fi bine, leul deja și-a revenit, fiindcă erau pronosticuri foarte clare că Nicu Șordan va câștiga aceste alegeri. Am scăpat de o ciumă fascistă pentru 5 ani de zile cel puțin. Vom fi curioși să aflăm cine vor face parte din viitorul guvern. Așa cum a promis Nicu Șordan, Ilie Bolojan va fi premierul României. Din păcate, deficitul bugetar este mare, vor trebui luate măsuri nepopulare, dar eu sunt sigur că ele vor fi luate, pentru că România merită ce este mai bun și merită să fie repusă pe calea civilizațională, pe calea bunăstării economice și sociale, și cu siguranță și noi, românii din Republica Moldova, și chiar toți cetățenii, vom fi în centrul atenției sporite a noului președinte al României. Acum să revenim la problemele internaționale și desigur că vom vorbi despre ceea ce se întâmplă pe frontul din Ucraina. Să știți că luptele continuă. Rusia fascistă al regimului de la Kremlin continuă să bombardeze în fiecare noapte Ucraina cu sute de drone, aparate zburătoare, bombe aviaghidate, și aceste bombe fac un dezastru, moare lume. Ucraina continuă să sângereze și din păcate, ceea ce s-a întâmplat la Istanbul, așa cum v-am spus, acolo nu s-a întâmplat mai nimic decât discreditarea în general a procesului de negociere, pentru că Rusia a trimis o delegație din personaje minore, absolut minore, care nu se ridicau nici măcar la nivelul viceministrilor Ministerului de Externe. În schimb, în fruntea delegației a fost un oarecare Medinski. Acest Medinski este consilierul lui Putin sau pseudonul Putinului sau Putinului colectiv regimului de la Kremlin, care a făcut și reforma reinterpretării istoriei, este propagandistul lui Putin, s-a făcut vestit prin autorizarea, sau mai bine zis, el a fost autorul unui film despre cei 28 de panfiloviști. Aceștia sunt niște pseudo-eroi născociți, face parte, mitul celor 28 de panfiloviști face parte din legendele născocite de regimul sovietic după cel de-al doilea război mondial, prin care au vrut să glorifice chipurile, fapta eroică a ostașilor ruși. Rusia se alimentează doar din acest război, așa zis, pentru apărarea patriei, pentru că nu mai are cu ce să lăuda. Războiul în Ucraina i-a adus mari pierderi, deja se apropie de 1 milion. Sunt recrutați, pe lângă toți bezivanii, persoanele alcoolizate, criminalii din închisori și așa mai departe. Eu personal vă recomand să urmăriți canalul de Telegram al lui Alexandr Nevzorov, care este un fost jurnalist rus, un mare intelectual rus, care publică pe canalul său de Telegram foarte multe videouri de pe frontul din Ucraina și mai cu seamă ceea ce se întâmplă de partea rușilor, miile de cadavre care nu sunt îngropate, care au însămânțat practic Ucraina, toate pământurile Ucrainei,
foarte multe detalii despre cum luptă Rusia în acest război și despre faptul că Rusia nu este nici de cum un stat victorios, ci este un stat perdant, este un regim fascist și influențele lui trebuie limitate drastic, nu doar în spațiul românesc, ci în întreaga lume. Noi, desigur că ce așteptăm? Noi așteptăm reacția lui Trump. Din păcate, după aceste pseudonegocieri de la Istanbul, care au dat un singur rezultat, și anume schimbul de prizonieri, circa 1000 de prizonieri vor fi schimbați de ambele părți, dar lucrul ăsta putea fi convenit și prin discuție la telefon. Vreau să vă aduc la cunoștință că părțile ucraineană și rusă comunică în fiecare zi, mai cu seamă pe tema aceasta de schimb de prizonieri. Lucrul ăsta probabil este unicul fapt care are rezultate în acest război. Cu regularitate se face schimb de prizonieri și ucrainenii revin în țara lor. Este adevărat că ucrainenii revin după ce au fost batjocoriți în prizonieratul rus. Noi știm foarte bine cum țin rușii prizonierii, cum își bat joc de ei, cum îi torturează și invers. Prizonierii ruși sunt ținuți în prizonieratul ucrainean în condiții civilizate. Sunt tot pe canalul de Telegram al lui Nevzorov, puteți vedea videouri cum sau ce atitudine au militarii ucraineni față de prizonierii ruși, cum comunică cu ei, îi iau cu binișorul și cum îi duc în locuri special amenajate, unde sunt hrăniți, cazați și așa mai departe, și invers ce fac rușii cu prizonierii ucraineni. Până în prezent au fost decapitați și omorâți peste 300 de prizonieri ucraineni și asta este considerat crimă de război, desigur. Acum, după ce aceste negocieri au eșuat, ieri la Vatican, știți foarte bine, a avut loc ceremonia de înscăunare a papei Leon al XIV-lea și la această ceremonie a participat și Volodymyr Zelensky, dar și vicepreședintele SUA Vance, care s-a întâlnit cu Vladimir Zelensky, a avut o discuție de 40 de minute și Zelensky a spus că a fost o discuție bună. Dacă ați observat, Vance nu mai este prezent în spațiul public american, nici Musk, el a dispărut și astea sunt semne bune. Eu v-am spus de mult că Musk nu va fi tolerat mult timp lângă Trump, iar lui Vance i s-a arătat unde este locul, pentru că un vicepreședinte american nu are atribuții super mega importante. Un vicepreședinte american merge acolo unde președintele american nu poate merge, fie din cauza bolii, fie că este lene, fie că nu vrea, fie că nu are chef. Dar Vance și arogase prea multă importanță. Acum, noi, desigur că în primul rând salutăm opiniile și atitudinile noului papă, Papa Leon al XIV-lea, care este clar pro-ucrainean și care a spus foarte clar că își dorește ca Ucraina să fie ajutată și care a oferit sediul Vaticanului pentru eventuale negocieri de pace. Deci nu a ezitat, așa cum a făcut-o răposatul Francisc, și noi ne bucurăm, este un Papa Nostrum, da? Ca să spunem Papa Noster, ar fi corect în latină. Habemus Papam, avem un papă, și Habemus Papam, virgulă, nostrum, al nostru, de al nostru, care înțelege limbajul politic și se vede. Imediat s-a văzut că Papa Leon al XIV-lea dorește să se implice în geopolitică și lucrul ăsta este foarte salutabil și noi trebuie să-l înțelegem din punct de vedere pozitiv. Acum, după eșecul de la Istanbul, sau cum am numit eu a X-a căderea Constantinopolului, Trump părea că se va enerva și cumva va anunța foarte rapid noile sancțiuni împotriva Rusiei, dar el nu a făcut-o. El a bolmojit ceva de genul, păi de ce să vină Putin? Eu n-am fost, Putin n-a venit, dar va veni, trebuie să mă întâlnesc cu el, după care a spus că luni îl sun pe Putin. Deci astăzi trebuie să aibă loc o discuție telefonică între Trump și Putin. Eu personal, deci, în primul rând, nu cred în ceea ce spune Trump și reprezentanții echipei sale. Eu prefer să mă uit cum acționează Trump, cum acționează echipa lui și cum acționează instituțiile statului american. Acum, este important să cunoașteți că Trump, după ieșirile sale năstrușnice și susținerea pe fața lui Putin, a fost tras de mânică de colegii săi din Partidul Republican
fiindcă în Partidul Republican, așa cum vă spuneam, există vreo 3 aripi. Există aripa conservatoare mai veche, tradițională, cea bună, ca să spunem așa, din care a făcut parte și senatorul John McCain, pe care l-am cunoscut personal, pentru că a fost în vizită la Chișinău în anul 2014 și am avut onoarea să-i strâng mâna și să-i mulțumesc pentru atitudinile sale față de Rusia imperială. McCain încă de atunci preîntâmpina toată lumea că Putin este un pericol, Rusia este un pericol și a venit timpul să ne convingem despre aceasta din cauza sau grație războiului pe care rușii îl duc în Ucraina. Deci, aripa bună conservatoare din Partidul Republican American are reprezentanți de vază și unul dintre ei este senatorul Lindsey Graham, care este foarte pro-ucrainean și a pregătit un proiect de lege cu privire, la ei nu se numește lege, se numesc bill-uri, prin care să fie introduse sancțiuni noi împotriva Rusiei. Și apropo, Trump deja a spus că următoarele sancțiuni, ceea ce a fost până acum, și asta a spus-o de fapt nu Trump, dar ministrul finanțelor Bessent, care a spus următoarele. Biden a fost foarte domol cu Rusia și a introdus sancțiuni foarte domoale, moi, dar iată, noi o să trântim sancțiuni foarte serioase. Și probabil, dacă după discuția de astăzi Trump va vedea că Putin iarăși îl plimbă în jurul ulciorului și vrea să-l tragă pe sfoară, vrea să întindă timpul, nu este exclus că Trump va fi somat de colegii săi republicani din Partidul Republican în a semna noi sancțiuni foarte, foarte drastice împotriva Rusiei și, așa cum vă spuneam, sunt două tipuri de sancțiuni drastice care vor fi introduse. Un tip de sancțiuni sunt sancțiunile financiare care țin de sistemul financiar bancar și cel de-al doilea tip de sancțiuni ține de industria de extracție a petrolului. Știți foarte bine că asta este industria generică sau industria principală în lume, industria extractivă și petrolul, dacă va scădea mai jos de $30 barilul, dar se vede că Trump în Arabia Saudită s-a înțeles foarte bine cu catarezii, cu saudiții în privința forării petrolului și scăderii prețurilor la petrol și a încheiat acorduri comerciale numai pentru industria aeronautică de 93 de miliarde de dolari, iar în total acorduri în valoare de multe miliarde de dolari pentru diferite sectoare ale economiei. Deci Trump a venit din Arabia Saudită extrem de mulțumit și a spus că a încheiat afaceri foarte frumoase. Acum, în acest context, desigur că Europa, Uniunea Europeană, este deja gata să introducă sancțiunile. De mâine va fi activat un alt pachet de sancțiuni împotriva Rusiei, pentru că Uniunea Europeană deja și-a pus drept scop să se independizeze de ajutorul american și de influența americană în tot ceea ce înseamnă industria apărării. Știți foarte bine, Germania, de exemplu, deja investește 5% din produsul intern brut în apărare. Germania și-a propus să devină țara cea mai importantă din Uniunea Europeană în tot ceea ce ține producerea armamentului și investiții în securitate. Iar Friedrich Merz, cred că l-ați observat, este un politician mai mult decât decis, pentru că a venit timpul când Germania dorește să-și revină din acea hibernare la care a fost somată după întâlnirile sau tratatele de la Potsdam și de la Ialta, când Europa a fost împărțită din cauza capitulării Germaniei naziste în fața aliaților. Deci, Uniunea Europeană este pregătită, Uniunea Europeană continuă să-l susțină pe Zelensky și vreau să atrageți, vă rog, atenție la ceea ce se petrece în Polonia, fiindcă victoria lui Nicu Șordan în România reprezintă un semnal
de bun augur pentru întreaga Europa. Ieri în Polonia a avut loc primul tur de scrutin și pe locul întâi s-a clasat primarul Varșovei Țarnovski și contracandidatul lui este tot un extremist de dreapta. Să vedem, în iunie va avea loc turul 2 și vom vedea, și eu sper că și Polonia va demonstra mobilizare și unitate și va alege primarul de Varșovia în funcție de președinte al Poloniei, pentru ca să avem o Uniune Europeană adecvată și să nu fie discordant atunci când se iau niște decizii importante pentru securitatea Europei, pentru victoria Ucrainei în războiul împotriva Rusiei și eu cred că eu sunt optimistă și cred că Polonia va face și ea exact același efort pe care l-a făcut România, pentru că lovitura pe care a primit-o această grupare kremlineză din România, vă rog să nu-i numiți unioniști, vă rog, Simeon nu este unionist, Georgescu nu este unionist, sunt niște putiniști, fasciști, neofasciști, feodaliști, ceaușiști, care vor să provoace doar haos și brambureală în România, vor să destabilizeze și situația economică și securitară, absolut tot. Deci, cu siguranță ăștia au primit o lovitură mare și sper să nu-și mai revină niciodată. Și Polonia va face exact același efort. Rămâne Slovacia și Ungaria, care cu siguranță vor urma exemplul celorlalte țări europene. Și eu personal, ca lingvist și vorbitor de limba franceză și nu doar, sunt vorbitor de mai multe limbi străine, dar francofonia și francofilia mea constituie un proiect de viață profesional. Mă bucur foarte mult că Nicu Jordan, fiind cu doctorat la Sorbona și un bun vorbitor de limbă franceză, desigur că va determina și foarte bunele relații cu Franța, care astăzi împreună cu Germania au preluat inițiativa în tot ceea ce ține lumea civilizată, rămânerea pe făgașul euroatlantic, susținerea Ucrainei și ajutorul pe care trebuie să-l furnizeze Ucraina cu tot din adinsul pentru a o păstra și pe ea în marea familie europeană și pentru a avea drept partener absolut redutabil în tot ceea ce ține de problemele securitare, pentru că Ucraina astăzi s-a transformat sau are cea mai puternică armată, cea mai dotat intelectual, pentru că are ingineri foarte buni, plus că industria militară a Ucrainei deja este prizată sau populară printre cei care doresc să-și relanseze producția de drone, producția de rachete noi, mix între drone și rachete și așa mai departe. Iar aici, în Republica Moldova, rămânem alături, în primul rând, împreună cu România, alături de Ucraina și se apropie și alegerile parlamentare. Am vrut doar să fac o digresiune pentru acest subiect. Știți, cunoașteți numărul și am să-l repet. Numărul cetățenilor români care au participat la alegerile în turul 2 este de 158.000. Uitați-vă, am calculat 158.000 de români care au votat pentru Nicu Jordan în turul 2. Constituie în jur de 9% electorale pe teritoriul Republicii Moldova și visul meu acum, ascultați-mă atent, visul meu acum este ca acest procent la alegerile parlamentare din toamnă să meargă spre un partid unionist pentru a avea în Parlamentul Republicii Moldova o voce unionistă puternică, adecvată, euroatlantică, ca să revigorăm și să repunem pe tapet cele mai importante subiecte ideologice, dacă doriți. În primul rând, adoptarea unei legi antiputinism, antirașism, deci demolarea tuturor monumentelor sovietice și redenumirea străzilor care au mai rămas, străzilor cu așa zis și eroi sovietici și așa mai departe, în primul rând din Chișinău, din capitală, localitățile, lucrurile se trebuie hotărâte și în momentul în care va fi interzis și discursul politic public anti-Rusia și partidele acestea care astăzi nestingerit petrec tot felul de manifestații pro-Kremlin vor fi penalizate și nu vor mai avea dreptul să facă acest lucru și să ducă în eroare oamenii, cetățenii, să manipuleze, să amăgească și așa mai departe.
Și noi, desigur că, așa cum vă spun, de fiecare dată, noi, cetățenii Republicii Moldova, românii din Republica Moldova și nu doar, împreună cu toate minoritățile, trebuie să înțelegem că unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată pe Nistru este scopul, șansa, mântuirea noastră, eliberarea noastră de tot ceea ce înseamnă comunism, rașism, putinism, neofascism și așa mai departe. Așa să ne ajute Dumnezeu. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat. Dacă ați ajuns până la finele acestei emisiuni, vă îndemn să puneți like-uri, să distribuiți emisiunea și să rămâneți fideli canalului meu de YouTube și să mă urmăriți și pe alte rețele de socializare. Pe curând!